Frumoși mei Capricorni, bine ați venit, dragilor! Astăzi vom face o etalare de iubire, să spunem așa, neprogramată. În urma unui vis pe care l-am avut într-una din seriile trecute, am considerat, am visat că făceam etalări de iubire într-un anume mod sau stil, da? O etalare concretă. Și am considerat că dacă mi s-a transmis acest lucru, probabil că mai sunt mesaje pe care unii dintre voi trebuie să le auziți de pe acest canal în legătură cu partea sentimentală sau, mă rog, cu iubirea sau relațiile, da? Așa că sunt aici astăzi pentru a face acest lucru. Etalarea va fi una foarte scurtă și la obiect, câteva minuțele pentru fiecare categorie de Capricorni în parte, fie că aveți o relație, fie că nu. Va conține, hai să spunem așa, că vom scoate o singură carte, un singur mesaj și apoi 3 cărți în plus ca să putem să dezvoltăm, să vedem la ce se referă acel mesaj. Așadar, această etalare nu neapărat că este pentru luna octombrie, poate fi valabilă pentru orice moment în care veți găsi acest material, pentru că știm cu toții că în tarot nu există timpul și bineînțeles că este valabilă pentru toți cei care aveți soare, lună, ascendent sau Venus în Capricorn. Nu știu dacă voi continua să fac etalările în continuare, aceste etalări. Vom vedea, na, aștept și feedback-ul vostru, ce să zic, habar n-am, dacă găsesc timp le fac, dacă nu, nu. Cam asta este ideea. Hai să vedem, începem cu Capricornii care au o relație, să vedem care este mesajul pentru voi, dragii mei. 2 de spade. În ceea ce privește relația trece printr-un blocaj, aș spune. Ori unul dintre voi, ori ambii parteneri sunt cumva închiși din punct de vedere sufletesc. Nu mai există viață, nu mai există comunicare, nu mai există dorință, nu mai există deschidere probabil către a rezolva anumite lucruri. Ideea este că aici mie mi se pare că este un soi de căpoșenie în ceea ce vă privește pe amândoi. Fiecare dintre voi probabil că aveți orgoliul vostru și aici în relații știm foarte bine și din punct de vedere psihologic sau psihologia spune că o relație nu se bazează pe... într-o relație nu are ce să caute încăpățânarea, ego-ul și, nu știu, pur și simplu închiderea emoțională. Într-o relație trebuie să trăim conștienți, dacă avem cu cine facem, dacă nu avem nu facem, ne despărțim și nu ne mai chinuim unul pe celălalt. Cam asta e ideea. Așadar, acesta este blocajul sau problema care există între voi doi, dar eu aș spune că e o chestiune de căpoșenie. Da, știu că nu există cuvântul căpoșenie, că mi s-a tot spus. Nu vorbim de... Mie îmi place să vorbesc așa. Cine nu mă... pe cine deranjează, e doar treaba voastră, nu e a mea. Hai să vedem cu ce vine la pachet acest 2 de spade. Ia uite. Uite-l pe domnul diavol. Da, deja avem indicii aici. 3 de monede. Și 10 de cupe. Moartea la capătul cărților, dragii mei. Relația asta este blocată pentru unii dintre voi. Eu știu și la Capricorn, etalarea generală pe luna octombrie a ieșit, wow, a ieșit, aș spune, nu oribilă, ci mesajele, energiile erau urâte. Energii ca diavolul, pentru că îmi aduc aminte că am văzut așa ceva la voi. Ideea este că dacă aici există în relația asta un blocaj, poate fi un blocaj, nu știu, uite, a unor energii de invidie necurate, habar n-am, nu contează. Aici e vorba despre, ok, rolul nostru ca partener nu e să stăm aici degeaba și să zicem, ok, mi-a făcut farmece, nu fac nimic, stau
aici în chinuiala asta, fierb în flăcările iadului, în relația asta, sau amândoi suntem la fel. Trecem prin numai probleme, avem probleme și cu banii, probleme și cu violența și cu adicțiile. Nu știu, poate ne-am luat amândoi de băut, ne-am luat amândoi de jucat la păcănele. Habar n-am, se poate dezvolta aici, dar nu vreau să fac câtele lungi ca să mă înțelegeți. Am căzut amândoi în oala cu apă fierbinte din iad, în care nu vedem ieșirea. Dar nu e că nu o vedem pentru că nu putem. Nu o vedem pentru că nu vrem să o vedem. Stăm încrustați cu mâinile în sân ca această persoană, legați la ochi, nu vrem să vedem, nu vrem să vedem că avem probleme de adicții, nu vrem să vedem că avem probleme de violență, nu vrem să vedem că avem probleme de energie cu care suntem înconjurați, poate avem prieteni care ne influențează într-un mod negativ, poate mintea noastră la tot razna și trebuie să vedem cum facem să facem ceva. De ce spun asta, dragii mei? Pentru că aici ne arată faptul că cine se trezește din visul ăsta în care se complace, că din cauza celorlalți, că din cauza băuturii, că din cauza fricii, că din cauza farmecelor, că din cauza habar n-am, mai spune tu alte adjective, nu fac nimic, că nu-i din cauza noastră, e din cauza celorlalte lucruri, evenimente, persoane și așa mai departe, te înșeli. Aici vorbim despre echipa face să se ajungă la lumină. Împreună, când amândoi vedem, acceptăm și punem una și schimbăm la sânge, tăiem de la rădăcină răul. Taie răul de la rădăcină, nu mai sta cu mâinile în sân. Cum tai răul de la rădăcină? Domne, arunc tot alcoolul din casă. Sun la poliție dacă tâmpitul se pune violent, da? Îmi cer scuze, din nou încep să vorbesc prostii aici, sau mă rog, porcos. Tai, cum să spun, din rădăcină orice contact cu orice persoană care mă influențează într-un mod negativ. Nu mai primesc eu prietenii bețivi în casă la mine, nu toate anturajele, nu mai primesc niciun invidios pe lângă mine, mă uit și la mine să văd care e toxicitatea mea și lucrez să o transform, pentru că așa se face munca în echipă. Fiecare își rezolvă căcaturile personale cu el însuși întâi și apoi facem echipă, nu mai stăm cu mâinile în sân, haide Doamne iartă-mă aici, să facem treabă împreună, că noi am fost fericiți. De ce am ajuns, Domne, aici în râpa asta, în iadul ăsta? De ce? Pentru că am lăsat influențele din exterior să ne acapareze mintea, ochii, viața, relația, puncte. Nu e așa că, mi-e așa în spaniol acum, nu e așa că dacă îți dai vălul jos de pe ochi vei vedea de fapt realitatea așa cum este. Nu e așa? Nu doar tu, amândoi, că despre un cuplu vorbim. Dacă tu vezi că n-ai cu cine, pentru că, na, uite, da, Domne, ai de-a face cu o persoană violentă care te minte, te înșală, bagă la păcănele, habar n-am, e parașută, nu știu, zi tu cum vrei, că e partenerul al tău de viață, da? Când tu nu mai stai cu mâinile în sân și iei atitudine și îți depășești toate fricile, te duci și cauți, ce cauți? Colaborare, cauți sfaturi, cauți să ieși de acolo, să te rupi de toxicitatea în care trăiești. Pleci, doar așa vei transforma ceva în viața ta, doar așa se va schimba viața ta. Nu mai am altceva pentru voi. Wow, dragii mei, eu nu știu ce se întâmplă la unii dintre voi, că normal n-are cum să fie pentru toată lumea, însă pentru cei care vă regăsiți în această variantă, este momentul să nu mai stați cu mâinile în sân. Faceți ceva. Dacă se poate, alături de celălalt, trageți-l după voi, dacă nu, eliberați-vă de el. Mergem mai departe. Cei singuri. Hai să vedem ce se arată la Capricornii mei frumoși. Cei singuri.
Da, nici voi nu sunteți pe roze, nouă de spade ne arată o atmosferă mentală prăpăstioasă, ne arată o depresie, de ce nu pentru alții dintre voi, nici voi nu vedeți lucrurile cu... Nu că nu le vedeți cu claritate, faceți din țara armăsar, foarte mulți dintre voi exagerați foarte mult, da? În ceea ce privește iubirea, în ceea ce privește relațiile, în ceea ce privește, așa cum am spus, nu mai știu la ce semn zodiacal, dar nu contează pentru că voi repeta și la voi. Părerea ta exagerată în legătură cu iubirea sau cu persoanele, toate femeile e niște curve, toți bărbații e niște proști. Atenție mare! Nu pentru că sunt anagramată sau analfabetă, pentru că știu să vorbesc corect gramatical, însă mie îmi place să glumesc sau să fac nu haz de necaz, ci să văd pozitivul din acest mare negativ în care ești tu învăluit. Nu este chiar așa cum crezi tu. Ești un exagerat mental. Punct. Nu mai am altceva de zis în ceea ce te privește și îți dau mână liberă să mă înjuri dacă asta alegi. Hai să vedem. Uite ce interesant. Soarele. Pajul de cupe. Și regina de bâte. La capătul cărților, roata norocului. Roata norocului ne dă indiciul că starea asta a ta, starea depresivă indusă, mie vine să spun, tu singură ți înduci prin exagerările pe negativ sau exagerările față de persoanele potențialele persoane cu care să ai o relație. Ai cel puțin un an de zile de când ești în această buclă. S-a instalat. E ca și cum rețelele tale neuronale, cine nu știe despre rețelele neuronale și cum se formează ele, căutați că aveți materiale pe Google, o grămadă. Rețelele tale neuronale s-au format și sunt extrem de bine, extrem de groase, să spunem așa. Acele rețele sunt ca niște drumuri, da? Drumuri bătătorite în capul tău în legătură cu părerea, critica și acea anxietate pe care o simți când auzi de iubire. Primul gând care îți vine este: nu există iubirea. Nu mai există om sincer pe pământul ăsta. Tu știi ce spui. Nu e prima oară când văd așa ceva la Capricorn, da? Să ne înțelegem. Trebuie să faci o schimbare, să nu mai mergi pe aceleași drumuri bătătorite, cu aceleași fraze pe care le spui de un an de zile în legătură cu posibil parteneri sau în legătură cu iubirea. Aș începe cu o întrebare la voi. Cât de mult v-ați deschis în ultima perioadă? Cât de mult v-ați expus și v-ați arătat? Cât de mult ați lăsat să se vadă că sunteți disponibili în ale iubirii? Sunt 3 întrebări. Răspundeți întâi la întrebarea asta și apoi vom continua. Dacă tu gândești negativ în legătură cu iubirea, din start o respingi, acea iubire sau acea, nu știu, împlinire sufletească sau fericire pe care o căutăm cu toții, să trăim împliniți, să avem și noi casă, masă, copii, habar n-am, să fim fericiți pur și simplu, să avem un partener, nu va veni către tine atâta timp cât tu ești în această poziție. Nu are cum. Și legea atracției spune același lucru. Atragi ceea ce ești, atragi ceea ce gândești, atragi ceea ce crezi. Ce crezi tu, ce gândești tu despre iubire și ce
Gândește-te dacă vrei într-adevăr să fii fericit sau dacă nu că vrei să fii fericit, că toată lumea vrea să fie fericită. Gândește-te dacă vrei cu adevărat o relație, hotărăște-te. Aici e ca și cum tu alegi. Tu alegi. Faptul că 9 de spade ne arată cât ești de exagerat, vine și contrariază celelalte cărți spunând că tu nu ești așa. Capricornul nu este o persoană depresivă. Capricornul nu este o persoană, sau arhetipal, da, vorbind despre energia Capricornului, nu e o persoană prăpăstioasă. E o persoană care are frici, că toți avem fricile noastre, însă nu e o persoană, hai să spunem, nu știu, neapărat pesimistă. Pesimistă este în momentul în care se convinge singur, da, domne, așa e. Pentru că nu m-am deschis să-mi dau voie să trăiesc autentic. Am stat așa și am trăit conform principiilor mele mentale. Și dacă principiile mele sunt exagerat de propăstioase sau de, habar n-am, acumulările astea sau drumurile alea bătătorite în capul nostru, după cum am zis, sunt într-adevăr, au o mare influență într-adevăr, eu nu mă pot deschide, nu pot să-mi dau voie să fiu autentic, nu-mi dau voie să fiu sexy, nu-mi dau voie să mă arăt așa cum sunt, nu-mi dau voie, dar nu așa cum sunt aici, așa cum sunt autentic, da? Nu-mi dau voie să experimentez, pentru că mi-e frică, domne, aoleu, dacă. Deci aici la voi, dragii mei, nu mai sperați la relații, dacă voi nu vă rezolvați. Da? Nu pot să spun altceva, îmi pare tare rău. Eliberați-vă odată pentru totdeauna. Și aici e ca și cum eliberează-te și maturizează-te. Mie vine aici să spun, deschide ochii că nu mai ești un copil, da? Nu mai ești un copil și poți să-ți asumi în cazul în care vin eșecuri în dragoste sau vin persoane care te vor dezamăgi. Tu de fapt ce, nu ești un adult, adică trebuie să stai să te ascunzi în casă, vai, eu nu mai intru în contact, că dacă dau peste un porc, dă peste porcul ăla, dă un ștâncur și treci la următorul porc, ca să ne înțelegem, da? Deci aici vorba despre, domne, pe bune? Sau bărbații la fel. Dați peste o femeie superficială care, nu știu, radiază ea așa foarte frumoasă și de fapt e descoperiți în timp că nu merită toate aceste aroganțe care și le manifestă. Care-i treaba, domne? Dă un șut în cur și te duci mai departe. Nu stai să vai, toate femeile e niște curve sau interesate. Nu. Pune mâna și schimbă chipul. Și intră în jocul vieții. Uite. Intră în jocul vieții cu curaj din nou. Nu contează ce se întâmplă sau ce va veni. Crezi că dacă ești mort în această viață, da? Tu trăiești, ești viu, dar de fapt ești mort. Tu crezi că asta e viață? Pentru ce crezi că ai venit pe planeta asta să stai așa în depresie? Nu cred. Nu știu, nu mai am altceva pentru voi, dragii mei. Îmi pare rău să văd într-un mod repetitiv acest aspect la voi și în continuare să existe Capricorni care nu vor, de fapt, să trăiască viața și pur și simplu stă și își plâng de milă și stă și, nu știu, își întăresc credințele alea atâmpite în continuare. Îmi pare rău, vă dau voie să mă jurați că vreți. Dacă sunteți foarte neserioși, o să vă blochez, asta este, dar încercați în limita bunului simț să mă jurați mai frumos dacă vreți. Vă pup. Eu vă iubesc. Ne vedem data viitoare. Ciao.